12 planete, 12 cranii. O singură dată, la mijloc. O rețea cosmică de informații sacre codificată în cel mai dur material de pe Pământ, cristalul. Maiașii le-ar fi ascuns, extraterestrii le-ar fi adus. Iar când se vor activa, ele vor facilita accesul omenirii la un salt evolutiv al conștiinței. Vorbim despre legenda celor 13 cranii de cristal. O poveste care ne forțează să ne întrebăm cât din istoria noastră a fost scrisă de omenire și cât a fost descărcat din cosmos. Astăzi pătrundem în mit, în știință și în cea mai mare controversă legată de aceste artefacte. Sunt ele relicve antice sau falsuri geniale? Legenda începe cu un concept fundamental: trezirea. O anumită teorie ezoterică susține că cele 13 cranii codifică informații sacre, iar la activarea lor, oamenii își vor reaminti că sunt ființe de lumină materializate pe pământ doar pentru a experimenta fizicalitatea și timpul. Mai mult, indienii Cherokee ar fi crezut că 12 cranii se aflau pe cele 12 planete locuite din sistemul nostru solar, conținând întreaga lor istorie. Al 13-lea, cel care formă sistemul, se află aici, pe Pământ. O altă versiune merge mai departe și ne spune că, de fapt, ar exista 52 de cranii de cristal, iar cele 13 aflate în posesia maiașilor ar fi fost aduse pe Pământ de ființe din afara Terei. Ele conțin date codificate despre istoria cosmosului. Mesajul este clar. Craniile sunt hard discurile cosmice ale Universului, iar noi suntem aproape de momentul în care vom putea citi datele. Dincolo de mit stă o problemă inginerească. Cum au fost construite aceste obiecte? Specialiștii în prelucrarea cristalelor au o singură concluzie. Felul în care au fost tăiate este atipic și aproape imposibil de realizat de mâna unui om. John Rowan, șeful catedrei de cristalografie la Universitatea din Pasadena, explică de ce. Un cristal este prelucrat în funcție de axele sale cristalografice. Dacă îl prelucrezi în sens invers, materialul se sparge pur și simplu. Iar aici devine cu adevărat tulburător. Niciunul dintre craniile descoperite nu prezintă urme de șlefuire. Singura explicație logică, deși absurdă, e că ar fi fost realizate prin frecarea cu mâinile. Dar chiar și așa, din cauza durității materialului și a complexității, ar fi fost nevoie de cel puțin 600 de ani pentru modelarea unui singur craniu. Adică cineva trebuia să frece un cristal timp de 6 secole, fără pauză, doar pentru a crea un craniu. Evident, aici ceva nu se leagă. Deși misterul tehnologic susține teoria ezoterică, realitatea dură a științei ar putea demonta totul. Povestea celor 13 cranii a fost afectată de sute de falsuri vândute pe piața mondială, multe muzee deținând chiar exemplare false. Cel mai celebru dintre toate este craniul Mitchell Hedges, supranumit și craniul morții. Acesta a fost promovat de exploratorul britanic Frederick Mitchell Hedges și de fiica sa adoptivă, Anna, care susținea că l-a găsit în ruinele maiașe din Lubantun. Dar iată adevărul arheologic. Documentele arată că Mitchell Hedges nu l-a găsit. El l-a cumpărat la o licitație Sotheby's în 1943 de la un comerciant de artă, Sidney Burney, contrazicând total legenda. Mai mult, analizele științifice moderne realizate de experți de la Smithsonian și British Museum au arătat că cele mai faimoase cranii au fost sculptate cu unelte rotative moderne acoperite cu diamant, o tehnologie care nu exista în America precolumbiană. Concluzia experților? Foarte probabil, majoritatea craniilor faimoase, inclusiv cel de la British Museum și Mitchell Hedges, sunt falsuri de secol XIX sau XX, realizate cel mai probabil în Europa, într-o perioadă în care fascinația pentru artefactele precolumbiene era la apogeu. Și astfel ajungem la paradox. Deși tehnologia lor de fabricație pare să indice o origine modernă, mitul celor 13 cranii de cristal rămâne mai puternic ca niciodată. Este legenda un fals bazat pe un artefact modern sau este un mit străvechi care s-a folosit de niște obiecte recente pentru a se manifesta? Spuneți-mi în comentarii, credeți în puterea craniilor sau în rapoartele științifice? Dacă vrei să explorezi mistere nerezolvate, nu uita să te abonezi la Oaia Neagră. Până data viitoare, nu lăsa pe nimeni să îți rescrie conștiința.